Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Manuela Coșiu, antrenor de dezvoltare personală și comunicare. Astăzi dezbatem o temă foarte interesantă și captivantă pentru mulți dintre dumneavoastră și am un invitat foarte special, al cărui nume vi-l dezvălui imediat, nu înainte de a vă informa că ne puteți urmări pe Radio Napoca FM, frecvența 102,2 și pe napocalive.ro. Astăzi discutăm despre cum devii mai împlinit ca profesor și o am ca invitată pe Simona Baciu, un deschizător de drumuri în educație, fondator Transilvania College, o școală renumită pe plan național și internațional, fondator al programului Profesori Fericiți pentru România, autor al cărții Profesorul din Tine. Simona Baciu s-a implicat și a activat în multe alte organizații educaționale și caritabile, de dezvoltare personală și de afaceri, a participat în calitate de speaker și trainer la numeroase conferințe, seminarii și ateliere, naționale și internaționale, a publicat articole, cărți și manuale. Cu o diplomă de inginer constructor, nu a construit case, dar a construit caractere frumoase pentru societate. Aș mai adăuga, dacă mi este permis, un om bun, ale cărui energie și savoare te cuceresc iremediabil. Bine ai venit, Simona! Mă bucur că ești astăzi invitata noastră. Mulțumesc foarte mult! Mă simt foarte onorată să fiu azi aici și să vorbim despre bine. Avem o temă interesantă astăzi și vorbim de împlinire. Și nu orice fel de împlinire, de împlinirea profesorului, de împlinirea dascălului. Ori știm foarte bine că împlinirea elevului depinde și de împlinirea profesorului. Spune-mi, te rog, pentru început, ce înseamnă starea de bine a profesorului? Să definim acest concept în sens larg, după care să-l integrăm în relația profesor-elev. Mulțumesc frumos, este o întrebare care te provoacă la multă reflexie. Și pe mine personal mă provoacă la reflexie, mai ales că am în spate o carieră de 30 și ceva de ani de învățământ. Așa că, cu începutul, starea de bine a profesorului, practic vine din starea de bine personală. Atunci când noi suntem bine cu noi, suntem bine și cu cei din jurul nostru. Când vorbim despre un profesor, noi luăm totul de înțeles și de a gata, că el trebuie să fie prezent în sala de clasă, să performeze în fața elevilor, să predea și să obțină rezultate cele mai bune pe care le poate din fiecare dintre elevi. Dar în spatele acestei prezențe, în spatele acestei construcții umane, ce se întâmplă? Cine este dascălul? Cine este omul care intră în sala de clasă? Așa că aș începe să vorbesc un pic despre starea de bine. Dacă ne uităm la starea de bine ca la o casă, ca la o construcție, orice construcție are o ușă, are patru pereți și un acoperiș. Starea de bine înseamnă, hai să deschidem ușa imaginar, să intrăm într-o cameră în care primul perete pe care îl vedem este starea de bine fizică, adică cum suntem noi fizic. Ne uităm în față și vedem starea de bine mentală sau emoțională. Ne întoarcem un picuț ca să ne pregătim a ieși din camera noastră și dăm de starea de bine spirituală, adică a valorilor noastre. Pentru că din nou ne uităm la ușă și acolo este starea de bine socială. Deasupra capului este starea de bine economică și financiară. Dacă ne imaginăm această construcție ca fiecare casă în care locuim și fiecare clasă în care pășim, este momentul în care reflectăm la cine suntem noi, cât de sănătoși suntem noi pentru a performa meseria pe care ne-am ales-o. Așa că starea de bine a profesorului vine exact în acest context. În contextul în care profesorii la ora actuală fac parte din categoria care este supusă unui stres major. În studiile care au fost făcute în străinătate, a arătat că peste 46% manifestă stare de stres anumite grupuri profesionale.
Așa, printre primii sunt profesorii, medicii și asistentele medicale. Am fost întotdeauna preocupați de ideea asta, ce înseamnă starea de bine. Și cu siguranță nu înseamnă doar lipsa sănătății mintale sau unei boli mintale, ci înseamnă modul în care noi suntem pregătiți să reacționăm și să acționăm în situațiile dificile care ne provoacă. Am citit tocmai un articol care m-a pus pe gânduri și anume că în timpul unei zile un profesor are de luat peste 1000 de decizii. Ajunge chiar la 1500. Un neurochirurg are de luat cu mult mai puține decizii. Deci, mintea noastră este mult mai solicitată decât o vedem și decât credem. Așa că ne-am uitat la ea, altfel, ca și dascăli. Spune-mi, Simona, care este misiunea studiului Profesor Fericiți? E o întrebare foarte bună. În urmă cu mai mulți ani, am umblat mult în lumea asta largă a educației și am fost totdeauna pasionată să văd care sunt trendurile în educație și cum noi putem să ducem din acestea în educația românească. Și în anii 2000-2010 a început un trend în educație în care era preocuparea pentru învățarea socio-emoțională a elevilor, renumitele programe SEL, Social Emotional Learning. Am învățat, am văzut cum se aplică, erau foarte multe curriculumuri pentru grupe de vârstă, am adus și eu la școală curriculum pentru învățarea socio-emoțională, dar totuși ceva nu era destul. Și atunci am început să mă uit în zona de business-uri. Pentru că un business performant, practic, investește foarte mult în resursa umană. El creează produse excepționale pentru societate, pentru comunitate, pentru anumite nevoi, dar cei care creează produsul sunt investiți cu foarte multă încredere de către conducerea acestor instituții pentru dezvoltarea lor personală pe lângă cea profesională. Și atunci am început să mă întreb de ce oare noi nu investim în profesori pentru a-i ajuta să-și gestioneze emoțiile și să-și dezvolte reziliența emoțională, pentru că, așa cum am spus, când ai de luat peste 1500 de decizii într-o zi, mintea ta este mult mai solicitată decât să predai numai matematică, română sau engleză. Așa că, în anii 2010, am început să lucrez la o carte. O carte în limba engleză care se numea The Teacher Within, împreună cu un psiholog, un specialist american. Și ne-am uitat un pic în care sunt nevoile noastre ca și dascăli, cât știm noi despre noi și ce am putea noi să facem ca să intrăm conștienți în sala de clasă de nevoile și emoțiile elevilor noștri. Această carte, Narii care au venit, a fost predată și este predată în Statele Unite și este prezentă în foarte multe țări. Am tradus-o în limba română și am zis, ceva lipsește. Și atunci am început să facem conferințe despre starea de bine, să vorbim despre starea de bine a profesorului într-o perioadă în care nimeni încă nu vorbea. Țin minte că am fost în 2018 la conferința mondială World Health Organization, unde se vorbea foarte mult despre starea de bine emoțională a elevului. Foarte puțin despre cea a profesorului. Am fost printre singurii prezentatori care am adus acest subiect în dezbatere. Ne bucurăm că astăzi tot mai multe instituții se aliniază acestei nevoi de a susține emoțional dascălul. Așa că am creat împreună cu o echipă mică de colegi un program național cu un nume poate controversat. Profesori fericiți pentru România. Ce ne doream? Ne doream să facem un proces de conștientizare a profesorilor că au nevoie să se autosustină emoțional și să învețe să folosească anumite tehnici în momentele dificile, atât pentru ei,
cât și la clasă. Și pentru că nu știam unde suntem, așa cum am pomenit și la începutul întrebării pe care mi-ai pus-o, vorbeam doar de studiile făcute în afara țării, ne-am dorit mult să facem un studiu în România despre cum sunt profesorii, care este gradul lor de prosperitate, de înflorire în meseria pe care și-au ales-o. Am lucrat împreună cu un specialist în psihologia pozitivă, cu dr. Gilda Scarf, care face parte și din bordul Flourishing Center de la Harvard, și am avut marea șansă să luăm chestionarele lor pentru a le putea aplica în România. Am avut o colaborare foarte bună cu Universitatea Babeș-Bolyai, pe care i-am întrebat, spuneți-ne, suntem pe direcția bună? Întrebările pe care le punem vor avea sens pentru profesorii români? Ne-am aliniat cu organizațiile care deja fac acest lucru pentru profesori și a fost o colaborare foarte bună cu Merito, cu Supertici, cu Clusterul de Educație, cu alți parteneri care cred în puterea educației de a schimba. Și așa, am adunat o masă de 5229 de profesori care au răspuns la chestionar. Absolut fantastic și te felicit din toată inima, Simona, pentru tot ceea ce faci și sădești acele semințe absolut necesare pentru dezvoltarea copiilor noștri. Ce înseamnă un spațiu sigur de învățare pentru copiii noștri? Cum poate un profesor să creeze un astfel de cadru, astfel încât elevul să meargă cu drag la școală? Recunosc, eu fac parte din acea generație în care nu puteam să-mi exprim facil un punct de vedere sau să fiu critică în anumite situații. Dimpotrivă, acel doi stai jos a făcut înconjurul generației mele și aș spune astăzi că acel doi nu era neapărat atribuit unei performanțe, ci a imposibilității de a ne exprima. Revenind la întrebare, acel spațiu sigur, cum ar trebui să arate pentru elevii de astăzi? După părerea mea, una din nevoile de bază, și nu numai mea, și în piramida lui Maslow, se știe clar că siguranța este o nevoie de bază. Atunci când nu te simți în siguranță, ai starea de frică, de neîncredere, nu poți să faci discernământ între lucrurile care te ajută și cele care nu te ajută. Înaintea oricărui lucru, în școală trebuie să fie siguranță. Siguranța începe inclusiv cu ideea că eu ca și părinte îmi trimit copilul la școală în siguranță, este în siguranță în școală, în pauze și l-aduc acasă tot în siguranță. Poate că este lucrul la care noi ne gândim foarte puțin, pentru că noi ne trimitem copiii la școală să învețe. Dar mediul în care învață este poate la fel de important față de ceea ce învață. Atunci când ești în siguranță, ești creativ, ai curaj și ești atent la nevoile tale, adică îți urmezi intuiția. În momentul în care intri într-o școală cu frică, cu dorința de a pleca cât mai repede de acolo, dacă nu te simți apreciat, dacă simți că nu aparții acelui loc, învățarea se face cu totul și cu totul altfel. Este foarte binevenită tema pe care mi-ai propus-o, pentru că în limba engleză, când te uiți la o școală, ei spun așa: safety comes first. Minunat. Siguranța vine întâi. Mi-a luat mult, 10 de ani, să înțeleg ce înseamnă lucrul ăsta, pentru că am trăit aceleași experiențe ca și tine, poate cu câțiva ani înainte. De aceea, un om se simte în siguranță
când este conectat cu el și cu ceilalți. Într-un program de stare de bine, ești în siguranță. Așa și dacă nu te simți bine, pentru că există zile mai grele și există, într-adevăr, provocări foarte multe, atunci când tu ai încredere în tine și știi cine ești tu, știi cum să reacționezi. Știi să manageriezi problemele care apar. Ceea ce am constatat noi din studiu și mi se pare un lucru demn de discutat în orice cadru în care vorbim despre siguranță, este că profesorii 62% au o stare moderată de sănătate emoțională. Moderat înseamnă că multele probleme care vin înspre ei le gestionează cu dificultate. Practic, atunci când nu știi ce resurse ai, nu știi cine ești, ești în derivă ca un vas. Siguranța este poate lucrul în care ar trebui să investim foarte mult. Pentru că nu investești doar în a avea niște trepte pe care copiii să nu alunece, un spațiu fizic, pentru că în primul rând noi când ne gândim la siguranță, ne gândim la spațiu fizic. Așa este. Siguranța înseamnă spațiu fizic, emoțional și relațional. Mulțumesc! Cum facem un copil să înțeleagă că și locul 2 este binevenit în viața sa, să știe că e valoros și astfel? O întrebare foarte bună pentru un dascăl care a militat ani de zile împotriva comparării. Iar eu așa am trăit. Toți am trăit așa. Da. Când noi ne comparăm unii cu alții și avem o competiție cu ceilalți, va exista întotdeauna locul 2 și locul 3. Dar când competiția este cu tine, tu vei învăța să fii învingător. Chiar dacă poziția ta este un alt loc decât cel fruntaș. Pentru că la sfârșitul zilei contează cine se culcă pe pernă. Și acela este un copil care a muncit, care a înțeles că a greșit, a învățat din greșeli, dar are curajul ca a doua zi să meargă la școală cu încredere, pentru că acolo este un dascăl pentru el, un om. Locul 1, 2 și 3 este locul în care noi am crescut. Țin minte și acum, veneam de la școală, am luat premiul 2. Mama cea, bineînțeles, vezi, colega ta a luat locul 1. Acel loc 2 poate fi pentru foarte mulți dintre noi o obsesie, că nu suntem destul de buni, că nu merităm. Și ne identificăm. Și ne identificăm cu locul 2. Invitația mea și a noastră este, ca și părinți, ca și dascăli, să investim în fiecare copil. El trebuie să fie campionul propriei lui vieți. Uneori va fi învingător, alteori va pierde, va învăța că pierde, dar el este cel care își învață lecțiile. De aceea am fost atât de fericită când în învățământul românesc, în clasele primare, s-au scos premiile. Știți cui a fost cel mai greu să înțeleagă? Părinților. Știți care este permanent întrebarea părinților? Dar pe ce loc e copilul meu? Care e cel mai bun din clasă? Răspunsul nostru este, pentru noi, copilul tău. A, păi nu, că e așa altul note mai mari. Este o schimbare de mentalitate uriașă. Pentru că noi am crescut în paradigma comparării, a premiului întâi, eșecul este o rușine, nu avea încredere în tine pentru că celălalt poate să fie mai bun decât tine. Competiția este extraordinară când este între copii care știu cine sunt ei. Ce frumos! Și care știu că sunt unici
și atâta timp cât eu sunt bună la română și colegul meu e bun la matematică, cum aș putea compara mere cu pere, să spun așa? Exact așa și este. Exact așa. Este poate prea puternic înfipt în mentalitatea noastră ca și părinți, ca și dascăl, ca și bunici, acest mod în care am fost crescuți și în care am fost comparați. Așa este. Și atunci, mergem înapoi la subiectul dinainte. Se simte în siguranță un copil care este comparat? Se simte în siguranță un copil? Pentru că a compara înseamnă a critica și a judeca. Așa este. Ce înseamnă critica și judecata? Înseamnă lipsa unei creativități la maxim a ceea ce ai și închiderea pentru totdeauna a unei cutii magice cu care ne-am născut, curiozitatea. Așa este. Sunt și în prezent mulți profesori care se simt ofensați atunci când un elev îndrăznește să-și exprime o opinie diferită de a lor, desigur argumentată, etichetându-i ca fiind lipsiți de cei 7 ani de acasă. Cum am putea traduce această situație? Este o vorbă care spune că atunci când arăți cu degetul spre celălalt, arăți cu degetul spre tine. De multe ori, noi ne credem stăpâni și atotputernici și nu ne uităm la modul în care noi am crescut. Ce se întâmplă este că am crescut într-o cultură în care a reacționa era un mod firesc. A acționa înseamnă împreună. A reacționa sunt eu împotriva ta. Și dacă și mai mare decât tine, e și mai bine. Țin minte un lucru pe care i-am învățat prima dată pe profesorii mei acum 20 și ceva de ani. Noi ca și profesori, ca și adulți, suntem persoane mari, dar lucrăm într-o lume a oamenilor mici. Și i-am învățat că atunci când vrei să-i vorbești unui copil, coboară-te la nivelul lui și uită-te în ochii lui, pentru că și el cândva va crește mare și va face exact ce ai făcut și tu. Deci atunci când noi îi criticăm sau îi judecăm pe ceilalți, pe copiii noștri, de multe ori nu ne dăm seama. Nu ne dăm seama că, pentru că așa am fost crescuți, sau poate credem că judecându-i îi întărim, și criticându-i nu conștientizăm. Întrebarea mea către profesorii și părinții care ne ascultă este: când te uiți la un copil, ce vezi? Când te uiți la tine, ce vezi? Ce avem noi în comun în permanență? Și unii și alții avem emoții, sentimente și gânduri. Eu zic că atunci când vom învăța să vedem și în celălalt capacitățile lui, potențialul lui, ne vom uita altfel și la noi. Dobândim o altă perspectivă. Da. Deci, într-adevăr, poate lucrurile cu care ne luptăm cel mai mult la ora actuală este să conștientizăm câte din lucrurile pe care noi le-am învățat ne ajută astăzi, într-o societate cu totul schimbată, și cât suntem de dispuși să schimbăm ceva. Pentru că schimbarea este foarte grea, dar nu e imposibilă. Așa este. Spune-mi, te rog, cât sunt de importante lentilele prin care privim lumea? Care este povestea ochelarilor magici care v-au făcut viața mai frumoasă? Cine mă cunoaște știe că eu am o pasiune pentru ochelari. M-am documentat de aceea a venit și întrebarea. Și am o pasiune pentru ochelari pentru că am învățat că îmi place foarte mult să mă uit la printr-un geam curat, printr-o lentilă curată. Și mi-aduc aminte că eram la o întâlnire acum câțiva ani și ochelarii mei erau foarte murdari. Și
Și modul în care gândeam eu era pătat. Și o colegă îmi spune, Simona, ți-s foarte murdar ochelarii. Și în loc să o iau așa, că mi-s murdar ochelarii, m-am uitat la ei și am văzut cât de tulbur văd lumea prin ei. Și atunci m-am gândit dacă colega mea mi-a spus cu intenție bună, cu bunătate, ce-ar fi dacă eu când șterg ochelarii ăia, când îi pun înapoi, voi vedea bunătate. Iar după aceea m-am distrat, eram în Statele Unite cu prietena mea cu care scriam o carte și ea e pasionată de ochelari și am început să scriem pe ochelari cuvinte. Am scris cuvinte dragi, am scris cuvinte care să ne inspire, am scris numele nepoților sau copiilor noștri și ia cât așa au ieșit ochelarii prin care vedem lumea. De multe ori îi pierd și nu îi găsesc. Sau îi pun undeva și zic, unde mi-am pus ochelarii? Și aveam pe cap, dar nu aveam pe ochi. Cred că este foarte important să avem pe ochi. Și dacă ne uităm la ochelari ca la un lucru care ne poate lega de realitate, o altă invitație către cei care ne ascultă, dacă purtați ochelari, fie că sunt de soare, fie că sunt de vedere, când îi puneți prima dată pe ochi în ziua respectivă, care este gândul vostru? Minunat! O să reflectez și eu. Eu am nevoie de astfel de ochelari pentru mai multă introspecție, de ce nu? Spune-mi, cum devine un copil creativ și inovativ? Un copil este creativ. Copiii se nasc creativi. Este rolul nostru ca și părinți, dascăli, bunici, să păstrăm creativitatea. Un copil este creativ când crește în siguranță, când este încurajat, când nu este comparat, când are dascăli care îl înțeleg. Și atunci când este foarte greu, îl lasă să plângă. Creativitatea este tot ce ne înconjoară. Și copiii noștri sunt creativi. Foarte frumos, Simona. Pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, spune-mi, te rog, într-un minut, ce este un profesor fericit? Ce este un profesor, un elev fericit? Când te uiți la clădirea unei școli și te gândești că acolo se pot întâmpla minuni, se formează caractere, se transformă oameni. Un profesor fericit și un elev fericit sunt cei care împărtășesc un lucru în comun. Merg cu drag la școală. Îți mulțumesc, Simona, pentru prezența ta absolut minunată, solară și plină de sens. Sunt convinsă că și ascultătorii noștri sunt în asentimentul nostru și vor culege acele informații care li se potrivesc cel mai bine în viața lor. Mulțumesc din tot sufletul! Mulțumesc pentru invitație! Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, și dumneavoastră! În această emisiune am tras o concluzie esențială. Nu există scurtături pentru starea de bine. E nevoie de multă determinare, muncă, perseverență și pasiune. Iar dacă ne dorim copiii creativi, atunci să nu-i mai punem în șabloane și cutiuțe. Sunt Manuela Coșiu și până data viitoare să aveți sănătate, că e mai bună decât toate.